Următoarea eroină a reușit să ne surprindă cu un caracter de fier. Curajoasa Deana Scripnic se află acum alături de Mircea. Să vedem cum se simte zeița rolelor înainte de competiția finală. Deana i-a rămas să treacă revizia tehnică. Rulmenții sunt lubrifiați, cauciucurile sunt de vară și pompate cu azot, centurile sunt trase, rezervorul este plin, pe parbriz clipește zâmbetul, Deana este pregătită să intre în scenă. Mircea, îți mulțumesc pentru această revizie tehnică, acum drumul spre succes va fi mult mai ușor. Deși în viață Deana e mai mereu cu picioarele pe pământ, atunci când urcă pe role, prinde aripi. A învățat să se ridice după fiecare cădere și își continuă drumul spre glorie cu multă demnitate și curaj. Câștigătorul primei ediții este Deana Scripnic! În momentul în care mi-am auzit numele în scenă, eram foarte uimită! Ești mândria noastră națională. Nu puteam să imaginez cum s-ar putea să întâmple așa ceva dacă erau și alți copii tot puternici. Am spus, facem! 30-60. Antrenarea mea este severă, dar așa fac sportivii adevărați. Sportul acesta care îl fac este foarte greu. Eu nu plâng, eu mă țin și lupt pentru asta. Cu picior drept spui, dar o faci și cu stâlpul. Deja mai bine. Deana, dacă tu câștigi premiul mare, ce o să faci cu bani? Eu o să fac un patinoar. Eu sunt pregătită să vă arăt absolut totul ce pot. Hai să vedem ce zic jurații. Nico. Un spectacol frumos cu dansatori, cu emoții, cu muzică. Contează faptul că
în acest număr. Erai cu trup și suflet. Pe noi nu trebuie să ne recucerești, pentru că noi știm care este potențialul tău. Așa că îți doresc să mergi mai departe, pentru că mergi bine și niciodată să nu regrezi de ceea ce faci. Teodor? Cel mai important ce trebuie să ții minte, că noi înțelegem perfect cât de complicat este acest gen de sport, cât de periculos, cum te expui în fiecare 3-4 secunde unor pericole de traume foarte grave. Înțelegem prin ce treci și dacă ai avut cele mici ezitări, nici nu le-am văzut. Cineva a văzut ceva? Noi n-am văzut nimic. Noi te iubim așa cum ești, îți urăm succes, campioana noastră. Mulțumim, Teodor. Natalia? Ești un copil, dar pe scenă ești un adult care înțelege ce face. Și se vede că lucrezi enorm fiecare zi. Ai un potențial extraordinar și ești mândria noastră. Noi îți mulțumim. Notele juraților le vom afla la finalul serii și tot atunci te așteptăm în scenă. Iată, micuța noastră campioană. Bravo! Ai fost foarte bravo!